hai să vă fac și un tur de... El e cază. Hei! Hei, hei, hei! Salutare! Salutare, salutare! Ce to wake? Hai să vă fac un tur de garaj, mergem până sus. Are un garaj micuț, frumos. Este doar de hobby. Ia uitați-vă, are o motocicletă aici parcată pe dos. El a făcut drifturi până acum câteva luni. Dacă o să vă uitați pe Instagramul meu, o să vedeți, avea un Fairlady DZ 350Z și avea jantele astea pe mașină. Niște Workmeister. Care Workmeister, nu? Meister. Workmeister S1 și niște jante care le-a folosit el. Dar așa și-a făcut el garajul, e foarte frumos, foarte cochet, vreau și eu un garaj așa. Adică așa de frumos pentru a spânzura niște jucării aici. Da, el acum își pune niște overfendere pe Jimny. Sâmbătă viitoare o să mergem